Da shot. Grapple. Hai, de ce murim acum? Hai înapoi, hai înapoi. Hai spre bai. Nu l-am văzut. Unde e Nicky? Unde nu l-ai văzut? E jos, sub noi. Jos de tot. Excelent. Mai e vreun bai în zona asta? Nu mai e niciun bai. Cineva a aterizat aici, Roro. Dead. Ne mutăm. Ia. Încercăm să luăm clădirea? Ah, fuck, n-am grapple. Hai la clădirea albastră, Roro. N-am grapple. Marking target location. Da la parcă. Hai sus. Bun la etaj. Cum La aici? etaj. Waypoint. Mergem pe balustradă? I don't know. Ok, Zi nu, tu, las. zi tu. Nu mai am grapple-uri. Stai tu acolo. Nu mai am grapple-uri deloc. Stai acolo. În dreapta nu văd pe nimeni. E 2v1. You wanna hunt him Stai down? tu acolo, nu? Stai tu acolo. Overwatch. Ok, never mind. Ar putea fi încă sus. Ok, nu e sus. Come on, Roro, shoot. Ia, încercam să-l iau cu sniper. Gingile. Vezi? Îmi trebuie 60 de glanțe. La Yeah. Christopher. Cred că... Acum e să luat de 60, că se mișcă bine pe ăla de 60. Păi nu l-am. Ți-am zis că am făcut prestij. Ah, mai bad. Yeah.